Jose Morales este un producător ucrainean de top de încălțăminte din materialul ecologic polimeric EVA. Compania noastră produce încălțăminte colorată și originală pentru copii și adulți, pentru toate anotimpurile, pentru vacanțe la plajă, perioade ploioase și iarnă. În producție se utilizează numai materii prime de înaltă calitate, de aceea produsele din EVA nu au miros, sunt hipoalergenice și se disting prin rezistența la bacterii și ciuperci. Întreprinderea este dotată cu tehnologii de ultimă generație în producția de încălțăminte. Calitatea produselor este controlată în fiecare etapă, de la amestecarea materiilor prime până la ambalarea și expedierea produselor către clienți. Unicitatea încălțămintei Jose Morales constă în următoarele. Datorită structurii spumate, este foarte ușoară, aproape fără greutate. Au o paletă de culori vii și intense. Nu lasă umezeala să pătrundă, se curăță ușor și se usucă rapid. Se caracterizează prin rezistență ridicată la uzură. Datorită conductivității termice reduse, încălțămintea de toamnă și iarnă este confortabilă de purtat chiar și la temperaturi sub 0 grade. Majoritatea modelelor noastre sunt decorate cu insigne mici și strălucitoare, detașabile, jibici, care sunt de asemenea fabricate într-unul dintre atelierele noastre de producție. Gama noastră include deja peste 200 de jibici cu teme diferite. Cu ele, încălțămintea arată stilată și originală. De asemenea, producem la comandă etichete, brelocuri și brățări din PVC cu logo-uri de marcă. Toate produsele Jose Morales au certificatele necesare și concluziile igienice care confirmă calitatea înaltă. Compania s-a impus cu succes atât în Ucraina cât și în străinătate. Apreciem fiecare client, propria reputație și ne bucurăm de o colaborare fructuoasă.